în care noi vă vom învăța pe voi cum să facem un loc în care să nu cădeți de pe insulă la Skyblock. Florin, salută lumea. Așa, vom continua să vă arătăm unele lucruri în care voi nu prea le știți, dar voi încerca să vă fac pe plac și să vă arăt multe lucruri interesante. Dacă v-a plăcut ce v-am prezentat eu acum și vă voi prezenta în continuare, să-mi lăsați un coment sau să dați un like. Bine? Ok, deci ne-am înțeles. Acum voi încerca să vă fac o fermă împreună cu Florin. Florin, da. Stai că l-am pus unde nu trebuie. Stai că nu înțeleg. Așa. Așa, vină încoace. Deci, aici va fi locul pentru chestul unde vom pune chest de fructe și legume. Așa. Aici o să pui fructele, legumele, tot ce vrei, înțelegi? Așa. Dăm pământ. Stai că am eu 51. Lol. Acum mă apuc să fac ferma, bine? Stai, auci, auci. Gata, e bine, e bine. Sus, sus, așa. Păi ne vină să vezi ce am făcut? Unde ești? Pe insulă. Stai, mă vezi? Uite, am făcut asta unde să, nu știu, să aibă chestia asta, apă. Începem așa. Așa, continuă încolo. Mai am pământ. Nu ai pământ? Stai că-ți dau eu. Ia de aici. Vezi că mă apuc să, nu știu, aici voi planta pepenele, cred. Am de-asta. Și vezi că am găsit pământul de greu. Greu? Bine. Oase, cam greu fac rost de oase. Avem și așa, Dacă voi îmi dați idei cum să merg într-un loc să găsesc mobi, să-i omor, lăsați-mi în comentarii, dar să știți că nu există Warp XP. Credeți-mă, am încercat, dar nu există. Asta e faza cea mai rea. Cărbune! Lasă-mă pe mine să iau. Ok. Fă tu ce vrei, eu acum fac niște torți. Lapis. Acum pun niște torțe. Am primit un mesaj, dar nu stau acum, n-am timp. Doar trebuie să prezint. Așa. Am sand. Stai că fac niște geamuri. Bravo. Câtă piatră ai, fratele meu? Câtă piatră ai? Ai mâncare că eu mor aici. Stai. Am o idee, nu trebuie să mănânc. Stai înfometat, o ia razna, mănâncă. Doar am skin de YOLO. Fail. Așa. Vezi că am plantat niște morcovi și am făcut rost de niște mâncare. 4 morcovi, ești nebun. Ține aici 2. Așa.
Lemn, ai plantat niște copăcei, du-te și tai. Nu știu. Robi, Au. că în chestul ăsta pe care l-am făcut eu punem chestii, piatră, iar Dar eu nu pot să umblu. nici eu n-am făcut, de-aia n-am făcut eu. Cum fac să Dai... Nu stau acum, nu-i bai. Ăsta poți să-l deschizi? Nu, doamne. E, mă documentez eu mai târziu. Acum vreau să fac ferma în care poate cineva o să-i placă și o să facă la fel. Dar du-te, te rog eu mult, ia pickaxe-ul meu de diamond, ține aici. Și fă multă piatră ca să iasă frumos. Nu mai am lemn. Nu, piatră îmi trebuie. Așa. Dacă îți dă vreunul TPA, să știți lume, dacă vă dă cineva TPA, adică teleport, și voi nu știți, nu-l cunoașteți, nu-i prieten sau chestii de genul, să nu-i dați accept pentru că el poate veni și poate să vă ia itemele, simplu și ușor, și poate să vă astupe cu lavă sau chestii de genul. Eu știu din propria experiență, deoarece am prieteni care au pățit la fel și am pățit-o doar o dată. Dar n-a fost cine știe ce bai, pentru că n-am avut iteme gen gold, iron. Am avut niște lemn care vreau să-i dau tipului care m-a ajutat, dar a fost Nesi și n-am ce să-i fac, deci soarta. Acum, what the heck? Bagă-l în chest. Nu știu, n-am ce să-ți fac. Acum hai să bag în mine ca spartă puțin. Așa, așa. Așa. Oh, stai că trebuie să mai și plantez, lol. Uite, a crescut pepene, lol, cât de repede. Ia, ține pepene, îți dau 2 bucăți. YOLO! Yeah, YOLO! Oh, a mai crescut un copăcel. Florin grâu ai? Semințe? Nu, mic. Mic? Au. Mic, The fuck? Ai cam eu 8 din nu știu cum, dar am 8. Nu știu, au apărut din semințe. Auci. 8 semințe. Pam, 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 pam. Să nu mai târziu fierul la cop, nu? Da, fă un... Dă mie piatra. Dă mie, dă-i câte luc eu și mi-o dai pe toată. Așa, 17. Oh, bravo. Ai făcut ceva, nu glumă. Mă enervează că îmi dă mult cărbune și e O să-ți fac un piston mai târziu, dar acum nu pot. pentru ce? To get invite on off, set later și later in the party, leave, disband, leave, what the fuck? Nu înțeleg. Cine poate să mă ajute, să-mi lase și mie un coment cum pot să las pe cineva, un prieten, amic, așa, să umple în chestul meu. Nu știu, n-am mai pățit-o pe alte servere, sincer să fiu. Dar puteți să-mi lăsați un mesaj. Mi-ar fi de mare folos. Bravo! Și puteți să mă ajutați, vă rog eu mult, lăsați-mi un coment. Acesta a fost episodul.